și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Așa cum ați văzut și în titlu, astăzi vă arăt ce pudre am în colecția mea și vă spun care din punctul meu de vedere este cea mai bună. Dar înainte de asta nu uitați de un like și un subscribe care este absolut gratuit și mă ajută foarte, foarte mult pentru popularizarea canalului. Bun, acestea fiind zise, să trecem la treabă. O să începem cu pudrele mele favorite all the time și este vorba despre pudrele de la Huda Beauty. Cred că v-ați dat seama din ambalaj, pe care eu le am în 4 nuanțe. Este vorba despre aceasta care este în nuanța Pound Cake și este una din pudrele mele favorite all the time. O mai am în nuanța Peach Pie. Aceasta este nuanța mea de vară. Mai am nuanța Cherry Blossom. Și nuanța Ube, care este un roz movaliu. Haideți să vă spun cum le folosesc eu. Așa cum v-am zis, cea de cu toate zilele este cea în nuanța Pound Cake și o folosesc de zi cu zi, este pur și simplu preferata mea. Este încă în ambalajul vechi pentru că după ce am făcut restock am mutat-o în acesta. Mi se pare mult mai practic, cumva, mi se pare că iau mult mai ușor produsul din ea. Așa că am ales să folosesc tot ambalajul vechi dacă tot îl terminasem ce era în ea. Așa cum vă spuneam, această pudră este absolut senzațională. Îmi ține sebumul sub control. Eu, având un ten mixt, am exces de sebum foarte mare în zona T, asta însemnând pe frunte, bărbie și nas. Iar aceasta este pudra mea favorită pentru că pur și simplu este singura care chiar îmi ține sebumul sub control și nu simt că mi încarcă tenul, nu se vede cakey nici după foarte, foarte multe ore. Mi se pare de departe cea mai bună pudră pulbere de pe piață, de aceea o am și în 4 nuanțe. Nuanța Peach Pie eu o folosesc de obicei vara când mă bronzez. Mi se pare că se duce exact în culoarea tenului meu. Arată absolut foarte, foarte, foarte bine pe ten. Nu am nimic mai mult de adăugat despre această pudră. Cred că peste tot prin online se vorbește despre ea și se spune cât de bună e. Nuanța Cherry Blossom eu o folosesc atunci când vreau ceva mai multă luminozitate sub ochi și aceasta poate fi una din nuanțele de zi cu zi, de ce nu? Este absolut superbă, pigmentul acela puțin roz luminos, de o luminozitate extraordinară feței. Pe aceasta îmi place să o folosesc doar sub ochi, nu și pe restul feței. De obicei când o folosesc pe aceasta pun nuanța aceasta sub ochi, iar pe restul tenului pun Pound Cake sau Peach Pie. Dar cred că puteți lejer, dacă aveți tenul foarte, foarte deschis, să veniți cu ea și pe restul feței. Iar ultima nuanță Ube este o nuanță de roz mov lila, așa cum se observă, și este o nuanță pe care nu o puteți folosi din punctul meu de vedere decât sub ochi. Dă acea nuanță de roz superbă, iar când se amestecă cu un blush în nuanță de roz pe obraz arată absolut fantastic. Am fost îndrăgostită de când s-a lansat, am luat această nuanță. Am folosit-o în continuu, mi se pare superbă pe timp de iarnă, mi se pare că dă efectul ăla de icy, cumva arată foarte, foarte bine, dar o puteți folosi și în restul sezonului fără probleme. O altă pudră care mie îmi place foarte mult este pudra de la Fenty Beauty, pe care eu o am în nuanța Butter. Este și ea o pudră foarte bună, este o pudră fină
doar că mi se pare că aceasta față de Huda Beauty nu are rezistență la fel de mare. Este o pudră foarte bună pentru de zi cu zi, dar mi se pare că machiajul meu nu rezistă la fel de bine și este ceva mai lucios decât dacă aș folosi cum folosesc în mod normal Huda Beauty. Dar o recomand dacă nu aveți nevoie de foarte multe ore în care să vă reziste machiajul. Mi se pare o pudră de zi cu zi foarte bună. O altă pudră faină pentru machiajul de zi cu zi, pulbere, este pudra aceasta de la Nuoderm, care mie îmi place enorm. Este, cred că, printre singurele mele pudre translucide, care chiar mi-a plăcut cu adevărat și pe care am folosit-o. De efectul acela de blurry, îmi ține sebumul sub control. Singurul lucru care nu îmi place în mod deosebit la ea este faptul că este albă, chiar dacă scrie că este translucidă. Mi-ar fi plăcut să fie cumva în nuanța în care este cea de la Fenty Beauty. În rest, mi se pare o pudră foarte bine, mi se pare totuși că foarte bună, mă scuzați. Mi se pare totuși că încarcă tenul ceva mai mult decât Huda și Fenty, dar îmi ține sebumul sub control, ceea ce pentru mine este extraordinar, pentru că am mari probleme cu excesul de sebum în zona T, așa cum v-am spus. Și încă o pudră de care sunt îndrăgostită, tot translucidă albă, este pudra aceasta de la Anastasia Beverly Hills. Este o pudră foarte bună, eu o am în varianta mini pentru că am primit-o cadou la o achiziție pe Sephora, am chiar două, am prins două promoții mai de mult la ea și am tot folosit-o. Îmi place foarte mult varianta aceasta mini, că este compactă și ușor de luat în geantă. Îmi place mult mai mult aceasta decât Nuoderm. Mi se pare că încarcă mai puțin tenul, are o rezistență foarte bună și ea, la fel ca și Huda. Mi se pare că acestea două sunt printre cele mai bune când este vorba de controlul sebumului pe termen lung. Arată foarte bine pe ten, blurează și aporii, arată extraordinar de bine. Iar acum trecem la pudrele compacte și acestea sunt puține, pentru că de obicei când este vorba de produse de ten, gen fonduri de ten sau pudre, îmi place să am puține și bune. Și pudra mea favorită all the time este pudra de la Charlotte Tilbury. Nuanța este 1 Fair. Este cea mai deschisă pentru că eu am tenul foarte deschis. Așa arată ea în interior. Este o pudră foarte bună, îmi place să o aplic ca pudră de finish după ce mi-am terminat tot machiajul, să fiu sigură că am porii blurați. Eu o folosesc absolut tot timpul după ce folosesc o pudră pulbere și mi se pare absolut superbă. Este pur și simplu preferata mea, mi se pare de departe cea mai bună pudră compactă. O altă pudră compactă pe care o am este pudra cea nouă apărută cumva anul trecut, în 2025, de la Huda Beauty. Am luat-o în nuanța Cherry Blossom pentru că nu avea rost să o iau în nuanța Pound Cake cumva, o aveam pe cea de la Charlotte Tilbury pentru asta și nu aveam nevoie de mai mult. Am luat-o în nuanța Cherry Blossom tocmai pentru a o folosi pentru iluminarea zonei de sub ochi. Mi se pare superbă, îmi place foarte mult, plăcându-mi pudra pulbere de la Huda. Nu avea cum să nu-mi placă aceasta, fiind exact aceeași formulă, dar compactă. Dacă vreți să vedeți, puteți căuta pe TikTok-ul meu. Am postat sau voi posta, nu știu exact încă dacă apuc să postez acest clip sau TikTok-ul înainte. Am postat un clip în care am aplicat pe jumătate de față pudra aceasta compactă și pe jumătatea cealaltă pudra pulbere, amândouă în nuanța Cherry Blossom, să vedem dacă este vreo diferență între ele. Așa că dacă vă interesează, mergeți acolo și uitați-vă. Iar ultima pudră compactă pe care o am este aceasta de la Makeup Forever.
Mi se pare o pudră foarte faină. De obicei, așa arată. Este translucidă. De obicei, așa cum spuneam, eu o folosesc pentru a face retouch la machiaj. Fiind translucidă, mi se pare că nu strică absolut nimic. În cazul în care am exces de sebum, o iau cu mine, îmi tapotez zonele în care vreau să matifiez fața din nou și totul arată foarte bine. Ăsta este și motivul pentru care am luat-o în această nuanță. Și cam acestea au fost pudrele pe care eu le am în colecție. V-am spus că o să fie un clip destul de scurt pentru că nu dețin atât de multe pudre. Sper că v-au plăcut, sper că v-am ajutat cu informații utile despre ele și vreau să vă mai rog încă o dată să nu uitați de like și subscribe și ne vedem data viitoare la un nou clip. V-am pupat!